Bun găsit, dragii mei, din nou, iată, la o nouă emisiune Brașovul tău aici la Mix TV Brașov. Ne place să credem că atunci când venim în casele dumneavoastră, aducem informații de calitate, aducem lucruri care să vă facă să rămâneți alături de noi, cel puțin pentru următoarele 40 de minute. Alexandra Grancea sunt și astăzi vin alături de voi cu un invitat special, un om cu suflet mare și cu dorința de a face lucruri frumoase pentru oameni, pentru comunitate. Producător de film și videojurnalist, invitat în această seară, Corneliu Țepeluș. Bun venit la noi! Alexandra, mulțumesc din suflet pentru invitație. Întotdeauna e o plăcere să stau la povești cu tine. Da, chiar așa ne-am și propus să fie o emisiune, iată, la început de săptămână, în care să stăm la povești cu tine, cu dumneavoastră și cu spectatorii, cu telespectatorii noștri, pentru că sunt lucruri care cumva trebuie să fie cunoscute. Vorbim astăzi despre un proiect interesant, Interviews for Hope. Este un proiect inițiat, iată, în România și nu numai atât, ci de curând a fost premiat, iată, și ați primit tu și echipa premiul pentru jurnalism european în cadrul unui festival de film special organizat la Mureș. Da, deci Interviews for Hope, un proiect magic în care oameni deosebiți se întâlnesc, oameni care își ridică comunitățile. Deci am pornit acest proiect în pandemie anul trecut, când lumea era închisă în case și a pornit de la ideea de a uni mai mult oamenii, de a pune în valoare pe cei care fac lucruri deosebite. Pentru că în România, ca peste tot în lume, este nevoie ca oamenii să ridice din punct de vedere uman, sufletesc și economic. Și atunci acest proiect Interviews for Hope a plecat mai mult ca un proiect de networking, un proiect care să plece de la ideea de a conecta oamenii, asta înainte de a fi un proiect de interviuri. Și am reușit să adunăm sute de oameni în aceste interviuri. Am început pe Zoom, pe YouTube, pe Facebook și am ajuns la o televiziune locală în Mureș. Deci acest proiect de pe parte de internet a ajuns la o televiziune, crescând în fiecare zi. Deci ce s-a întâmplat? Dacă îmi permiți, fac te întrerup pentru a citi și pentru a pomeni, iată, de motivația juriului. Pentru că totuși este un premiu pentru jurnalism european, este o poveste premiată despre un alt fel de jurnalism, mai degrabă un videojurnalism, pentru că trebuie să spunem telespectatorilor noștri, nu ești acel jurnalist din tiparele gazetărești, hai să spunem așa. Motivația juriului a fost următoarea: premiul pentru profesionalism, competența actului jurnalistic care urmărește destinele umane înfruntate cu relațiile sociale contemporane. Iată o motivație foarte complexă, completă, concentrată, care definește conceptul acestui proiect. Da, acest proiect, cum am spus, este special pentru că a pornit ca un fel de proiect de întrajutorare. Am luat acest model de la Mohamed Yunus, un economist din Bangladesh, care a creat un fel de banca săracilor. A creat acest concept numit microcredit sau partea asta de a ajuta oamenii într-a se ridica din sărăcie sau din anonimat, cum ar veni. Și acest Mohamed Yunus a luat premiul Nobel pentru pace, pentru acest proiect, ridicând din sărăcie foarte mulți oameni. Deci Interviews for Hope a fost luat și făcut după acest model, într-așa fel încât mesajul nostru a fost așa: nu avem nevoie de guvern sau de bănci ca să ne ridicăm. Împreună, ajutându-ne unii pe alții, putem să creștem. Deci acolo a pornit acest model, un fel de social business mai mult. Și după care a ajuns să fie un proiect de interviuri, cum ar veni. Un proiect de interviuri care, iată, a adus împreună, sub această umbrelă Interviews for Hope, suflete, destine umane care să încurajeze pe de altă parte și să motiveze, mai ales într-o perioadă în care clar era nevoie de așa ceva. Cum sunt văzute acum aceste interviuri? Exact. Deci, de exemplu, am luat interviuri la muzicieni, la scriitori, am luat interviuri la antreprenori. Deci pe muzicieni am ajutat să găsească, zic, o casă de discuri, pe scriitori un editor, pe cei care fac business să întâlnească alți oameni de afaceri. Deci de acolo a pornit povestea și, cum am zis, premiul a fost luat pentru acest concept de întrajutorare.
Ceea ce este interesant este că am creat o comunitate în care oamenii chiar au început să crească, fără să exagerez, să se ajute între ei. Fiind parte în acest proiect, oamenii au avut o speranță de a trăi mai bine, de a se ajuta unii pe alții, mai ales într-o perioadă cum a fost de a merge mai departe, de a merge mai departe, da, de a merge mai departe, pentru că viața nu e ușoară, dar în același timp, dacă noi ne ajutăm, fără să fiu foarte idealist sau utopic, putem să ne ridicăm. Pentru că dacă ne uităm în trecut, în satele românești de acum 50-60 de ani, când cineva își făcea o șură, tot satul venea să construiască șură. Sau când cineva făcea o nuntă, tot satul venea să ajute la nuntă. Fiecare aducea ce putea. Și noi ne-am pierdut această forță de a ne aduna. Și Intervius for Hope a fost creat pentru a readuce această parte de ajutorare. A un concept care exista dintotdeauna și a existat dintotdeauna la români, acela de a fi alături, de a fi aproape. Exact, pentru că omul este un animal social. E interesant, cu cât e mai bogat un om, se izolează. Ceea ce e foarte ciudat, dar chiar dacă, să zic, ești prosper și ești singur, nu ești fericit. Deci tu ca om trebuie să găsești un echilibru, pentru că noi vrem ca oamenii să fie prosperi, dar în același timp să se implice în comunitățile în care fac parte și ajute pe cei care poate nu au atâta noroc în viață sau forță de a se ridica. Iată că acest ajutor poate veni și poate fi nu doar sub, să spunem, aspectul acela financiar la care probabil mulți oameni se gândesc pentru că este nevoie, ci sub aspectul mai degrabă de mentorat, de exemplu, de soluție, de idee, de a ajuta într-o direcție de formare și de educare mai degrabă. Exact. Deci putem să creștem ca oameni ajutând de unul pe alții, fără să cerem ajutor de la guvern sau bănci. Exact asta zic. Pentru că viața e scurtă și exact ca efemeridele, sunt acele insecte care se nasc dimineața și mor seara, noi ca oameni suntem exact la fel. Pentru că avem o viață un pic mai lungă. Ziua noastră cumva în momentul în care îți dai seama că ești efemer, altfel vezi viața. Și atunci când conștientizezi că viața e scurtă și ceea ce rămâne după tine e doar numele, e bine să ajuți. Cât de importantă este conștientizarea a ceea ce suntem, a ceea ce facem? Care este impactul acestor interviuri, iată? Impactul este mare, pentru că exact cum spunea Iliade acum mulți ani de desacralizarea omului, noi am încercat prin acest interviu să sacralizăm un pic omul, fără să exagerez, adică să aducem și partea asta un pic spirituală în om, pentru că în momentul în care ai o parte care merge un pic spre divinitate, ești un pic mai bun, mai deschis pentru a ajuta pe cel de lângă. Și impactul a fost mare pentru că am arătat oameni de suflet, oameni care au curajul să se exprime, au curajul să dea mâna cel de lângă și au curajul să fie vulnerabili, adică să-și arate vulnerabilitatea. Și atunci oamenii de suflet au rezonat foarte, foarte ușor cu acest concept și oameni care nu știau exact cum să dăruie sau exact cum să se implice în comunitate au luat exemplu în aceste interviuri. Iată un proiect care a generat o comunitate până la urmă, o comunitate Interviews for Hope. Exact. Cum am spus, a impresionat juriul pentru acest aspect social, exact social business, cum spunea acel concept realizat de Mohamed Yunus. Deci un proiect de a deschide oamenii și de a ridica comunitățile. Ce frumos spus, de a deschide oamenii și de a ridica comunitățile. Știm că ești producător de film. Mă gândeam să te întreb de unde a venit cum s-a născut această pasiune? Când ai devenit producător de film? Am mai zis-o în mai multe interviuri, de când eram mic mi-au plăcut poveștile. Eu crescând la țară, undeva într-un sat pe Valea Mureșului, în Voșloveni, Harghita, mi-am crescut cu povești și de mici stăteam și ascultam poveștile bătrânilor și ai mei fiind profesori ne puneau să citim și de atunci mi-am format povestea asta în cap de a povesti și de a citi și de a Ai prins exprima. Acest dar de mic, iată, exact, de a împărtăși povești cu cei din jurul tău? Exact, povești. Pentru că spunea cineva, m-am săturat să văd oameni de succes. Vreau să văd un om care spune o poveste, care are puterea asta de a ridica suflete cumva. Și atunci m-am gândit să mă fac povestitor și de mic am vrut să fac film și încet cum am putut, am realizat. Am reușit să ajung prin străinătate, am ajuns prin Canada, prin Statele Unite. Când ai plecat prima dată din România?
Prin anii 90 am plecat în Anglia în 93 prima dată, Anglia, Canada, Statele Unite 93, am plecat și am stat chiar în Stratford-upon-Avon în Anglia prima dată, exact unde s-a născut Shakespeare și acolo era un festival de teatru, festival Shakespeare în Stratford-upon-Avon și acolo am văzut cum să pune o scenă, o piesă în scenă. Și din Anglia am ajuns în Statele Unite, unde am lucrat cameraman, după care am ajuns în Canada, am lucrat instructor de schi în Whistler, lângă Vancouver, am fost la tot felul de cursuri de film în Vancouver, după care am ajuns în Los Angeles, tot pe partea asta de cursuri de producători de film, de producție, de regie, partea asta și după aceea m-am întors în România. O școală de, hai să spunem, de televiziune dobândită prin experiența practică la locul faptei. Exact, pentru că în Statele Unite dacă plătești poți duci la ce curs vrei. Vrei să faci curs de producție, faci producție, regie, dacă vrei actorie, faci actorie. Dar mi-a plăcut întotdeauna partea asta de performing arts și de a arăta, de a spune povești și întorcându-mă în țară am început să combin turismul cu filmul și am început cu tot felul de filme de promovare, am înființat o casă de producție în Brașov, Casta Films și prin această casă de producție am încercat unele proiecte mai bune, altele mai foarte bune. Acest proiect de promovare, iată, un proiect interesant, videojurnalism, producător de televiziune, turismul, dar un lucru care le-a unit pe toate, dragostea de țară și dragostea de a spune povești sau plăcerea de a împărtăși povești cu cei din jur. Cred că ai construit o poveste fascinantă prin însăși faptul că ai acționat în acest sens. Exact, adică nici nu e nimic exagerat când spui dragoste de țară, pentru că noi crescând cu niște valori, chiar țineam la țara noastră și foarte greu mi-a fost să mă despart de satul meu sau de ce spun dragoste de țară? Pentru că totuși te-ai întors în România. Poate că puteai să rămâi în America, spre exemplu, să realizezi alte proiecte, poate la nivel internațional, poate într-o altă dimensiune. Dar totuși ai ajuns să te întorci, ai ales să te întorci în România, să iei poveștile de la Gura Sobei, așa cum spui tu, și iată să le transformi într-o combinație frumoasă sub forma proiectelor de promovare a turismului românesc. Exact. Am foarte mulți prieteni străini și întotdeauna i-am dus să vadă satul românesc, să vadă tradițiile românești și le-am transpus pe film toate poveștile astea și chiar au reușit, pentru că noi, cum am mai zis, putem cuceri lumea prin tradițiile noastre, prin istoria noastră, prin specificul nostru ca țară și e foarte ușor în momentul în care te exprimi din suflet și pe film sau în poveste, oamenii să rezoneze cu ceea ce spun. Foarte frumos ai spus. Noi putem cuceri lumea prin tradițiile noastre, prin istoria noastră, prin ceea ce suntem, cine suntem noi. Exact. Un proiect de suflet și de referință cumva în portofoliul tău se află și unul care a străbătut cumva lumea cu un mare impact. Te las pe tine să ne povestești despre ce este vorba. Mă refer aici la White Carpathia. White Carpathia, da. Am colaborat și cu Charlie Otley, care e cel mai mare promotor al României în ultimii 30 de ani. El filmează de ani de zile în România și promovează România în lume. Și am colaborat la White Carpathia, am fost cel care a prezentat Poiana Brașov și în acest documentar, pentru că lucrând în Poiana Brașov, instructor de schi ghid, am fost foarte atașat de Poiana Brașov și de Brașov și chiar a ieșit ceva deosebit. Deci promovarea României iarnă, tradițiile de iarnă din România, care sunt deosebite. Și chiar asta zic că în acest proiect White Carpathia eu am prezentat Poiana Brașov. Un loc iubit de foarte mulți și odată întâlnit și cunoscut te face să te reîntorci mereu și mereu. Exact. Multe proiecte interesante și lucruri, iată, așa, care sunt menite să deschidă sufletele și să le înalțe cumva. Observ în activitatea ta, dincolo de aspectul material, să spunem financiar, dorința de a ajuta sufletește oamenii, dorința de a trezi acel foc viu care se află poate în fiecare dintre noi și care poate de multe ori este uitat sau oamenii nu mai au curajul să acționeze. Exact. Oamenii și-au pierdut, cum am spus, partea asta umană și nu se știe de ce. Pentru că
cum am zis, suntem efemeride, nu avem o lungă viață pe acest pământ și singurul lucru care rămâne de pe noi este numele nostru și toată lumea vrea să rămână nemuritoare, cine nu vrea să aibă o viață cu sens. Da? Singurul lucru care te ține nemuritor este faptul de a investi în cultură și de a investi în comunitățile în care faci parte. Pentru că cel mai bun medicament împotriva depresiei este exact puterea asta de a dărui. Și ai nimic exagerat, nimic utopic, nu vreau să zic că este ceva foarte idealist, dar nu este adevărat. Cuvinte goale, poate. Da, dar nu sunt cuvinte goale. Exact, un om prin asta poate să ridice deasupra, să zic, morții, deasupra unei vieți scurte, prin a investi în cultură și pentru a investi în comunitatea în care face parte sau de a ajuta pe cel de lângă. Este singurul mod de a rămâne nemuritor și de a scăpa de depresie. Da, de a scăpa de depresie. Societatea așa este, cel puțin acum în această perioadă în care lucrurile, viața nu este ușoară și trăim vremuri care probabil o să rămână niște amintiri mai puțin plăcute în viitor. Iată că au nevoie de această încurajare, au nevoie de susținere, au nevoie să fie împreună unii cu alții, pentru că nu e așa întotdeauna, împreună este mai bine decât singur sau cum spunem noi, care pe care. Bineînțeles. Crezi că a reușit această perioadă să schimbe ceva în mentalitatea oamenilor, din experiența pe care o ai, din proiectele în care ești implicat? Eu sper, e foarte greu, pentru că lumea se raportează tot timpul la, nu știu, la trecut, la prezent, la viitor, dar eu, ca om, cred că trăim destul de bine. Cred că e cea mai bună perioadă din istoria omenirii acum, pentru că gândiți-vă, avem căldură, avem apă caldă, avem magazinul lângă noi. Da, într-adevăr sunt anumite lucruri care din punct de vedere uman poate nu sunt grozave. Ne-am despărțit sau ca oameni unii de alții, dar ca și perioadă istorică, noi trăim cel mai bine din istoria omenirii. Așa este, cel puțin de 80 de ani nu au mai fost, să spunem, incidente. Iată, exact. am avut o perioadă și avem o perioadă de pace, așa cum n-a mai fost în istorie. Și săraci nu suntem, mai să fim serioși, nu suntem săraci, nu e așa o mare disperare, omul trebuie să fie recunoscător pentru ce are. Știu că sunt mulți oameni săraci, dar mi-amintesc de povestea cu ciorba de piatră, de exemplu, o zamă de piatră, într-un sat foarte sărac, să plângeau toți că e sărăcie și vine un străin și spune, cum de este sărac? Păi n-avem ce mânca. Păi hai să facem o zamă de piatră. Cum așa? Aduceți o oală. Aveți o oală? Da. Aveți o piatră? Da. Puneți piatra în oală. Aveți apă? Da. Puneți apă peste piatră. Care are niște morcovi? Eu. Puneți niște morcovi. Care are niște cartofi? Eu. Puneți niște cartofi. Care are niște varză? Eu. Și au pus totul la un loc și au făcut această zamă de piatră, dintre care toți au mâncat. Deci nu suntem chiar așa de săraci. O poveste cu tâlc. Da, nici nu suntem chiar așa de săraci ca să nu ne putem să ne ajutăm unii pe alții. Deci nu e o perioadă foarte grea, e o perioadă în care trebuie doar să conștientizezi și să fii recunoscător pentru ceea ce ai și atunci poți să ridici pe cel de lângă și să poți să te ridici pe tine. Să fie asta secretul, să spunem, armoniei în vremuri tulburi? Exact. A fi recunoscător și dacă te uiți în istoria omenirii, oamenii au trăit mult mai greu decât acum. Hai să fim serioși. Deci asta e toată ideea, să fii recunoscător pentru ceea ce ai și să nu te izolezi, să faci într-așa fel încât să te implici în comunitatea din care faci parte și din ceea ce ai să dărui. Până la urmă, iată, acestea sunt lucrurile care ne fac să rămânem oameni, să dăruim, să fim mai buni, să fim empatici și să nu rămânem practic indiferenți la cel de lângă noi. Și să știi că, da, uite, cel puțin poate telespectatorii, dacă au fost împreună cu noi până acum sau dacă n-au fost, iată, să amintim despre faptul că acest premiu pentru jurnalism european a deschis alte porți, alte oportunități pentru tine, așa cum spuneai, a plecat din sentimentul, din dorința de a dărui și iată că la rândul tău primești cumva altă perspectivă, altă viziune, alt traseu, să spunem. Exact. Deci am plecat pe Zoom, am plecat pe internet, am plecat pe YouTube, pe Facebook și acum am ajuns Interviul Suahop să fie o emisiune TV de sine stătătoare. În fiecare miercuri este în direct la această televiziune din Târgu Muș care lucrez M9 TV. Deci este o emisiune care este într-un studio TV, nu mai este pe Zoom sau pe... Dar dincolo de faptul că ai această emisiune, cât de important este ceea ce primești? Tu simți că primești ceva de la oameni sau ai avut așteptări atunci când ai lansat acest proiect?
proiect să se schimbe ceva, să se întoarcă ceva către tine sau poate pur și simplu te-ai bucurat că se produce această emulație a unei stări de ridicare a conștiinței în societate? Pe ridicarea conștiinței, clar, dar m-am și așteptat ca oamenii să se miște cumva și am și așteptat să se întoarcă către mine, pentru că ceea ce se întoarce efectiv o să dau înapoi. Și adevărul e că oamenii au rezonat incredibil la acest proiect și mă sună lume din toată țara, chiar dacă sunt din București, Timișoara sau Iași sau știu Brașov, vor să vină în emisiunile din Mureș, numai să fie parte din acest proiect, din această echipă. Are o rezonanță pe care o transmite Interviews for Hope. Iată, omul probabil nu știe la ce să se aștepte întâi, dar pentru speranța de a fi mai bine, pentru speranța de a ajuta, pentru speranța de a face ca lucrurile să se întâmple, de ce nu? Și iată, prin acest concept e așa un mecanism, mai angrenat un sistem în care oamenii se implică și lucrurile se mișcă. Exact. Trebuie cumva să schimbăm țara, știți, cumva să ne schimbăm noi înșine ca oameni și trebuie să plecăm de acel concept de care am vorbit acum 50-60 de ani într-un sat, când cineva își construia o casă, toată comunitatea venea să-l ajute. Și nu e nimic utopic aici. Nu trebuie ca să-ți dai bani, de exemplu, dacă ai bani să-ți dai averea săracilor, îți dai un mic procent acolo sau ajuți cu ce poți pe cel de lângă și e ceva normal. Deci mi se pare ceva legat de suflet, mi se pare ceva legat de nemurirea ta ca om. Și ceea ce vreau să spun este că funcționează și cumva prin acest proiect trebuie să schimbăm țara, să schimbăm concepția de viață, să ne dăm seama că în momentul în care ne izolăm o să fim nefericiți și singurul lucru care contează este comuniunea. Contează să comunici cu cel de lângă. Pentru că dacă te uiți în statisticile de coeficient de fericire, fericirea este mult mai mare în țările sărace. De ce? Pentru că oamenii săraci comunică. Dăm o oală, dăm niște zahăr, comunică. În țările bogate, dacă te uiți, oamenii se izolați. Dacă mergi, de exemplu, în Germania, care e o țară bogată, după ora 6 nu vezi pe nimeni pe stradă. Nimic rău în a fi prosper, dar nici să fii atât de singur încât să te încui după ora 6 în casă. Deci noi trebuie cumva să combinăm partea asta de prosperitate cu sufletul. Păi acolo cred că este cheia succesului, unde se întâlnește, sau a fericirii. Hai să spunem că poți să ai succes, poți să fii bogat și așa cum spuneai, și cu toții știm că sunt povești împărtășite, poate povești spuse, povești triste, povești nescrise care există. Dar iată și aici, acum, dacă toți suntem împreună, Interviews for Hope, să transmitem un pic de speranță, să transmitem un pic de bine, pentru că de fapt asta ne dorim, să fim alături de comunitatea brașoveană, prin prezența unor invitați aici în studio, care să ridice vibrația și cei care ne privesc să-și dorească să rămână cu noi, să ne aștepte și să se bucure de o emisiune care până la urmă aduce ceva pentru Brașov, pentru Brașovul tău, așa cum o spunem noi celor care ne urmăresc. Exact. Într-adevăr, vorbeai despre un proiect și este perfectă concordanță între ceea ce spunea juriul și ceea ce spui tu acum, iată. Un proiect care urmărește destinele umane înfruntate cu relațiile sociale contemporane. Exact. Eu am prezentat la festivalul Simfest un interviu cu Ada Dalbon, care este nepoata lui Sadoveanu, care trăiește la Paris, are 80 de ani, este scriitoare și este om de teatru, este actriță și are un teatru privat în Paris, stă acolo și ea vorbea despre partea că românii foarte greu să strâng și în străinătate și în diaspora. Ea să chinuie să facă seri Coșbuc, seri Eminescu, seri Ionesco în Paris, în acel teatru. Și ce s-a întâmplat după ce am făcut acest interviu cu dânsa? Am sunat pe toți prietenii din Paris să meargă la acest teatru a dânsei ca să o susțină. Deci asta a fost un om de suflet și cu acest interviu m-am prezentat în concurs, bineînțeles cu tot conceptul Interviews for Hope. Și exact de acolo, cum v-am zis, pleacă ideea acestui proiect, oamenii să rezoneze cu ce face cel de lângă și să-l ajute în a se ridica. Iată, datorită acestui concept și interviului prezentat în cadrul Festivalului de Film și Televiziune, ai obținut premiul special al juriului. A fost pe parte sufletească, exact cum am zis.
Cei din jur au rezonat exact cu partea asta care ține de întrajutorare, ține de partea asta de a ridica comunități și de a ridica oameni, și asta vrea să și transmit acest proiect și sper ca cât mai mulți oameni să rezoneze cu ideea asta de a-și ridica comunitățile și de a da mâna la cel de lângă și de a rămâne nemuritor prin generozitate. Ce frumos povestești. Da, chiar ești făcut să fii povestitor, pentru că, iată, poveștile tale ajung acolo unde trebuie. Dincolo de aceste, odată producător de televiziune, din pasiune, iată, cu formare practică prin America, prin Canada și așa mai departe, apoi cu proiecte de suflet pentru țară, combinate cu dragostea de a povesti și de a arăta frumusețile țării până la urmă. Ce alte proiecte de suflet mai ai sau ce proiecte pentru viitor? Păi am făcut un documentar În căutarea castelului Dracula acum 2 ani, pe care încercăm să-l finisăm acum. Am filmat cu Dacre Stoker, care este străză nepotul lui Bram Stoker, cel care a scris cartea Dracula. Am filmat în Munții Călimani, se numește În căutarea castelului Dracula. Și în acest documentar este vorba despre partea de cercetare a lui Bram Stoker în a scrie cartea Dracula, pentru că o grămadă de oameni cred că Bram Stoker a fost doar un aventurier care a scris o carte despre vampiri. Nu este adevărat. Bram Stoker a fost 7 ani de cercetare în a scrie cartea Dracula. A citit și a descoperit multe documente despre Transilvania secolului XIX, despre mulți scriitori, călători care au fost și au descris Transilvania de atunci, și a făcut o cercetare foarte amănunțită pentru a scrie această carte. Deci am lucrat și încă mai finisăm la acest documentar în castelul Dracula, și Dacre Stoker este un om care iubește România și prin acest documentar tot așa vrem să și promovăm România. Deci este un film destul de intelectual așa, pentru că sunt multe documente din care s-a inspirat Bram Stoker, sunt multe scrieri, cum a zis, despre Transilvania secolului XIX, pentru că în secolul XIX cumva Europa se termina la Budapesta, de acolo se prea știa multe despre Europa. Și Jonathan Harker, care este personajul din Dracula, din Budapesta ajunge în Cluj, Bistrița, și de acolo urcă sus, prin pasul Burgăului, sus în Călimani. Și ce interesant este că Bram Stoker descrie așa de bine Munții Călimani, încât parcă ar fi fost acolo. Și sunt multe cărți de care nici eu nu știam, doar prin Dacre am aflat, adică îmi place istoria și am lucrat ghid și am tot umblat prin părțile care țin. Materiale care atestă, iată, frumusețile și, de ce nu, curiozitățile României în acest sens al proiectului Dracula. Cine nu a auzit de Dracula? Că noi nu profităm destul de acest mit și ar trebui să facem într-așa fel încât să facem bani, să zic, în partea asta de brand de țară, cum ar veni prin Dracula. Și noi am lansat chiar cu Dacre Stoker un concept numit Responsible Vampire Tourism, adică un fel de turism responsabil de vampiri. Și în Munții Călimani, când am fost și am filmat, chiar am pus o placă sus în Călimani, pe niște stânci, o placă de inox care sper să dăinuie 100 de ani, pe care scrie: aici a localizat Bram Stoker castelul fictiv al lui Dracula. Pentru că ce se întâmplă e că un cercetător olandez în 2012 a descoperit la Rosenbach Museum în Philadelphia noi documente în care s-ar fi inspirat Bram Stoker în a scrie cartea, în care este o latitudine și o longitudine. Deci exact un fel de coordonate GPS care sunt exact la fel acum cum erau în secolul XIX, pentru că se ia după meridianul 0 de la Greenwich, și el a descoperit muntele Izvorul, râul Bistrița și aceste coordonate, la longitudine. Doamne, câtă muncă de cercetare, câtă, nu știu, aici clar trebuie să vii cu argumente, trebuie să vii cu precizie, trebuie să vii cu informații care să fie adevărate și peste 100 de ani, așa cum spui, pentru că dacă cineva cercetează, despre asta este vorba. Exact, dar aceste coordonate, latitudine și longitudine dau exact Munții Călimani. Ceea ce e interesant e că Bram Stoker a codat aceste coordonate. În momentul în care le-a pus pe hartă, Hans de Rus, acest olandez care l-a descoperit, aceste coordonate au dat într-un deșert în Arabia Saudită și s-a mirat ce are Dracula cu Arabia Saudită, dar și-a dat seama că Bram Stoker a inversat coordonate și în momentul în care a inversat aceste numere, a dat Munții Călimani.
Dar a fost acest lucru făcut intenționat? Intenționat, da, de Bram Stoker, și noi ne-am dus în Căliman cu Dacre Stoker și am făcut un documentar despre povestea asta. Bineînțeles că e vorba despre un castel fictiv, despre un conte fictiv, despre o poveste fictivă, dar e interesant ce bine a descris Bram Stoker Transilvania de sfârșitul secolului XIX și Munții Căliman. Și într-adevăr, în Munții Căliman există o legendă a unui conte și a unui castel sus. Am făcut un fel de legătură între legendă, mit și realitate și a ieșit ceva interesant. Deci la asta lucrăm acum. Și mai aveți, asta urma să te întreb, mai aveți de lucru? E gata, dar mai finisăm una alta la el. Asemenea proiecte nu se nasc ușor și necesită multă muncă, multă determinare și o dorință de a-ți păstra entuziasmul chiar și atunci când te întâlnești cu, să spunem, sentimentul acela de neputință. De câte ori, nu știu, mă gândesc că ai pornit la drum într-un asemenea proiect, te-ai gândit vreodată sau te-ai lăsat mânat de îndoială sau de faptul că, măi, o să fie greu, o să-l duc la capăt, cum o să fie? Pentru că, iată, nu e foarte ușor să duci la capăt o producție de film. Tot timpul ai greutăți, tot timpul te lovești, ba de oameni, ba de bugete, ba de probleme, dar trebuie să mergi înainte. Adică, nu știu, sună ca un fel de clișeu, trebuie să mergi înainte. Dar exact partea de nemurire mă duce și pe mine și nu zic din punct de vedere ingrat. Adică trebuie să faci ceva pe lumea asta într-așa fel încât să-ți ajuți țara, să ajuți oamenii, să le deschizi porți altora, pentru a te simți că ai făcut ceva pe lumea asta și în momentul în care ai acest sentiment, orice greutate pică. Și chiar dacă unele proiecte cad, cel mai mult înveți din ceea ce nu ți-a mers. Pentru că de acolo îți dai seama ce ai greșit și următorul proiect e clar că o să iasă mai bine. Deci au fost proiecte care nu au ieșit sau proiecte care le-am început și nu au mers, dar nu m-am lăsat și prin faptul că am greșit, am reușit să fac alte proiecte care au ieșit grozav mai bine. Iată cât de important este să știi, să conștientizezi atunci când greșești, atunci când poate îți dai seama că nu ești pe direcția cea bună, să ai capacitatea să te redresezi și să te întorci și din nou poate să pornești într-un alt proiect cu poate și mai multă ambiție. Ce crezi că i-ar motiva pe tinerii, hai să spunem tinerii din ziua de astăzi, să se implice în asemenea proiecte? Există cumva doar acest aspect financiar? Nu, ceea ce e important e să aibă entuziasm, să gândească, pentru că am văzut peste tot unde te duci astăzi, toți vor rapid și acum, toți vor să fie plătiți foarte mult de la prima începere, să zic, a unei slujbe sau ceva, dar s-a pierdut partea asta de a înțelege că la început trebuie ca să te mulțumesc cu puțin și să ai entuziasmul ăsta de a face. Sau poate că trebuie să ai dorința de a contribui, de a participa cu ceva din cunoașterea ta. Bineînțeles, acum 30 de ani, dacă cineva ne spunea hai să particip la un film, mergeam gratis, nu trebuia niciun ban să fim acolo. În ziua de azi toți să-ți cer bani, toți vor acum, în momentul ăsta, dar nu merge așa. Trebuie să o iei pas cu pas, trebuie să înveți într-așa fel încât să ai puterea de a ști ce faci, pentru că dacă știi bine ceea ce trebuie să faci, îți și iese și pentru asta trebuie timp. Și atunci îți trebuie entuziasmul ăsta, îți trebuie calitate umană și educație, pentru că un om educat își dă seama că trebuie să fie smerit și în momentul în care ești smerit îți ies treburile. În momentul în care ai nasul pe sus, îți cad treburile. Deci smerenia e foarte importantă și tinerii asta trebuie să învețe. Să fie smerit, să asculte, să învețe și după aia pas cu pasul să ajungă mari sau să ajungă la ceea ce își doresc. Smerenia, asta e cuvântul. Iată, cumva, să spunem, punctul pe noua generație sau tinerii din ziua de astăzi au nevoie de smerenie, exact. Au nevoie, practic, de modele care să-i îndrume pe acest drum și trebuie să fie, nu știu, cumva să conștientizeze contribuția proprie pentru a obține mai târziu recunoașterea. Păi, acest proiect Interviews for Hope a fost și pentru a arăta oameni de o calitate umană deosebită, pentru a arăta adevărate modele, pentru că să știi ce se întâmplă în România ultimul 30 de ani. Sunt promovați o grămadă de oameni destul de ciudați, care nu prea au inimă, suflet sau lucruri care țin de calitate umană și tinerii au nevoie de oameni, deci de modele deosebite, de oameni care chiar
au valori și au identitate și noi am reușit prin interviul Hope să arătăm oameni de o calitate umană deosebită care chiar fac ceva și oricum viitorul oricărei nații sau oricărui om ține în educație și ține exact de partea asta care ține de smerenie și de bunătate umană, că altfel nu faci mare lucru în viață. Chiar dacă pe moment câștigi, fiind agresiv sau fiind obraznic, în timp cazi și pierzi, pentru că numai smerenia te ține acolo sus. Plus de asta mai vine și partea de lăcomie. Avea dreptate Gandhi când spunea în lumea asta există pentru nevoia tuturor, dar nu pentru lăcomia tuturor. E bine să fii prosper și noi prin Interviews for Hope vrem să ridice românii din punct de vedere financiar, bineînțeles, dar în același timp trebuie să ai și smerenia și bunul simț de a scăpa de lăcomie. Iată, să fie acesta un viciu sau poate doar o dorință a orgoliului de a merge mai departe, de a fi diferit, de a ieși în față. Sunt multe lucruri pe care probabil că le vom mai povesti și știu că ai lucrat și cu copiii prin atelierele media. Asta așa, căutând un pic despre Corneliu Țepeluș, am zis hai să vedem ce se mai întâmplă, ce face și am văzut că ai lucrat și cu copiii. Sunt convinsă că ai schimbat câte ceva în acele ateliere. Exact. Chiar în vara asta am avut o tabără la izvorul Mureșului Arghita, care e o școală de media sau o școală din Iași. M-au chemat să predau media tinerilor. Cum a fost să predai media? Am învățat cum să fac un videoclip, un reportaj, cum să fac videojurnalism, cum să formez o echipă pentru a face o filmare. Și lăsând la o parte aceste aspecte tehnice ale cursurilor, clar, pe care le știm și le conștientizăm, ce ai văzut în ochii copiilor? Cum ai perceput energia lor? A fost foarte interesant, pentru că am văzut copii extraordinari, foarte inteligenți și foarte talentați. Am rămas chiar wow! Deci există potențial în țară și chiar sunt tineri foarte, foarte tari din toate punctele de vedere. Adică chiar au valori, au entuziasm, au tot. Și ce mi-am dat seama este că orice om, dacă îl pui în valoare, produce ceva. Orice om care îi se dă speranță poate să se ridice și poate să devină mai bun. Deci toată povestea ține din educație, ține de partea asta de a te implica cu adevărat în a educa tinerii. Cât de mult contează anturajul în zilele noastre? Ca să nu spunem că a contat dintotdeauna. Contează foarte mult, pentru că te formezi nu numai din familie, te formezi din anturaj. Trebuie să ai grijă pe unde umbli și ca părinte probabil trebuie să ai grijă cum îți educi copilul. Pentru că eu zic că de tânăr trebuie să arăți la copil niște valori adevărate. Chiar am văzut la prietenii mei care sunt expați și lucrează în România, vara își aduc copiii și îi atașează de câte un proiect care ține de copii abandonați sau de orfelinate sau de partea asta, pentru a arăta la tineri că nu toți sunt la fel de norocoși ca ei și atunci le creezi alte valori. Nu trebuie să-i dai la copil tot timpul, adică efectiv să-l resfeți, pentru că la 20 de ani o să răzvrătească împotriva ta. Și acești expați pe care am văzut au rămas impresionați cum o lună, două pe copii îi puneau să facă voluntariat în case de copii în România. Și în momentul ăla... Parte din formare, dintr-o formare sănătoasă. Da, exact. Iată, ne apropiem de finalul acestei emisiuni. Probabil că la final chiar vom vedea și un scurt material din filmulețul de de Dracula, așa. Dar înainte de a să spunem, de a ne lua la revedere de la publicul nostru, gândul tău, iată, producător de televiziune, câștigător al premiului special în cadrul Festivalului de Film Independent pentru jurnalism european, pentru că proiectele tale, iată, au ieșit dincolo de granițele României, exact. Pentru cei care ne ascultă. Un mesaj, mesajul meu ar fi foarte simplu. Ca om, ca să faci într-așa fel încât
să devină muritor, exact cum am spus, trebuie să fii generos, trebuie să ai puterea asta de a combina partea de prosperitate cu partea sufletească, adică de a te implica în comunitatea în care faci parte și de a te implica în a ajuta pe cei mai săraci ca tine, cum ar veni, și de a te implica în a investi în cultură, pentru că cultura te face nemuritor. În momentul în care tu ești prosper, trebuie tu, ca om, să ai ca a doua natură partea asta de a împărtăși și de a vedea, de exemplu, proiecte culturale și de a investi în acele proiecte culturale și de așa să devii un om de seamă a țării și a comunității în care faci parte. Corneliu Țepeluș, îți mulțumim că ai fost alături de noi. Dragi brașoveni, nu-mi rămâne decât să vă las în atmosfera acestor cuvinte, în vibrația acestei emisiuni și să vă bucurați de generozitate și de o comunitate frumoasă. Până data viitoare, Alexandra Grancea sunt, numai bine! My name is Dacre Stoker. I am the great-grandnephew of Bram Stoker. I'm on a quest to find the location of my uncle's fictional Castle Dracula. Come with me to Transylvania, the land beyond the forest, deep in the Carpathian Mountains, near the Borgo Pass in the Kalamani National Park. My journey brought me here, but not before I made many stops along the way. I have analyzed the Dracula typescript owned by Paul Allen's estate in Seattle, Washington. I have searched through the Stoker archives at Trinity College and seen the same books that Bram read at Marsh's Library in Dublin, Ireland. I've visited Cruden Bay, Scotland, where Bram wrote most of Dracula, and I've strolled through Whitby, the seaside town in the UK that so inspired Bram that he set chapters 6, 7, and 8 there. I've been to the London Library and combed through the books Bram used for his Dracula research, where information from these books introduced the connection between volcanoes, vampirism, and the devil. His Dracula research notes from the Rosenbach Museum in Philadelphia actually provided map coordinates that a Dutch scholar deciphered, which helped to direct me here. I've assembled a team of local experts in folklore and superstitions to assist me on what I hope will be my final stop in solving one of Dracula's most enduring mysteries, the location of his fictional castle.